Bună, sunt Silvia de la Experimentează și astăzi facem o nouă experiență. Aici e vorba de energii, nu? Reiki, energia pe care tu o trimiți prin palme. Da, nu e nimic voodoo. În Reiki am învățat că sunt lucruri care vin de la sine. În principiu, eu mă ocup de 3 lucruri. Masaj, energoterapie, self-care. Practic, oamenii care vin la mine într-o ședință au 3 tipuri de beneficii. Eu mai sunt și practicant de Qigong, o gimnastică simplă. Practic, acolo este vorba de meditație în mișcare. Are ca beneficiu coordonarea între planul fizic, mental și cel spiritual. În primul rând, nu e o ședință ca la psiholog, pentru că nu e psihoterapie. Nu asta fac, chiar dacă sunt psiholog. De-aia am și spus în drumare, o conversație, să spunem așa, dar care e combinată și cu practica acolo unde este nevoie, pentru că în momentul în care lucrez pe persoana respectivă, descoper lucruri. Eu merg foarte mult pe reglaje interne. Sistem circulator, sistem respirator, sistem endocrin, sistem urogenital, toate sistemele din care e compus corpul pe care lucrez prin tehnicile astea. Ai o conversație la început cu clientul? De exemplu, îl întrebi ce probleme are, ce a venit, ce vrea să rezolve sau îți dai seama în timpul terapiei? E mix. Da. În Reiki am învățat că sunt lucruri care vin de la sine și că e bine să te deschizi. Sigur că fac o discuție cu clientul la început, pentru că vreau să înțeleg de unde pornim, mai ales că sunt aspecte care pot să țină de afecțiuni medicale de care e important să știu la început. De obicei îi explic clientului, eu o să lucrez așa cum simt. Singurul lucru pe care îl adaptez este metoda și, spunem, intensitatea cu care lucrez. De obicei însă efectele mai consistente apar după câteva zile. Se poate întâmpla în unele situații să fie și o perioadă de febră musculară, sunt și contraindicații de care trebuie să ții cont. Femeile gravide, da, însărcinate, nu pot să lucreze în orice fel, deși pot să beneficieze de masaj. E diferit la tineri față de cei mai în vârstă. Pentru că sistemul suportă într-un mod diferit. Energoterapia înseamnă să reglezi fluxurile energetice ale corpului. E vorba de câmpul bioenergetic. Nu e nimic voodoo, pentru că lumea în general consideră că, nu știu, e o chestie de aia, cum ai zis tu, aduci energia și o împingi și o faci și nu știu ce. Nu asta este realitatea. Realitatea este că energia asta există în univers, există și în noi, o experimentăm în fiecare zi. Fizica a demonstrat că noi avem un câmp electromagnetic care susține viața. Câmpul ăsta interacționează cu al Pământului și al Universului în general. De asta și influențele, apropo de astrologie și toate lucrurile astea, pentru că sunt interferențe între aceste câmpuri. Reiki înseamnă să lucrăm pe niște centri energetici. Practica este concentrată pe centri principali, cele 7 chakre. Chakra 1, rădăcina, este responsabilă de energia vitală. Practic face legătura între noi și Pământ. Asta, de exemplu, persoanele care sunt așa mai cu capul în nori, de obicei au chakra asta disfuncțională. Face semn că eu. Da. Vedem. Sunt exerciții de împământare. Mersul în natură, în general, ajută la reechilibrarea pentru chakra asta. Chakra a doua este centrul energetic al corpului. Fiecare chakra corespunde și cu organele din corp. Chakra a doua, practic, corespunde cu tot ce înseamnă organele în partea inferioară, aparatul urogenital și rinichi. Apoi este chakra 3, cea a plexului solar, care, practic, are legătură cu planul emoțional, în care emoțiile sunt elementul fundamental. Urmă, sunt toate organele din zona superioară a abdomenului, de aceea cei care au afecțiuni digestive, fie că sunt legate de stomac, de pancreas. Apoi vorbim de chakra inimii. Chakra inimii este dreptul inimii, așa, îi corespunde timusului în plan fizic. Timusul fiind glanda care practic e responsabilă de imunitatea corpului. Apoi avem chakra asta a comunicării sau expresie de sine. Cei care au dezechilibre aici de obicei experimentează probleme legate de vorbire, pe de o parte. În relațiile cu ceilalți sunt mai introverți sau poate chiar foarte extroverți. Sunt în ambele sensuri extreme, poate avea legătură cu afecțiuni ale tiroidei. Urmă este chakra al 3-lea ochi, care practic are legătură cu intuiția. Aici însă sunt și elemente în plan fizic care țin de sistemul urinar, sistemul excretor, chiar și organe precum ficatul și vezica biliară. Și apoi avem coroana, ultima chakră, are legătură cu hipotalamusul. Chakra din dreptul frunții are legătură cu epifiza. E practic, de asta, apropo de intuiție, nu e planul ăla logic, da, cu care noi suntem obișnuiți, e planul mai al simțirii, al descoperirii, prin legătura asta pe care noi o facem cu experiența largă, așa, omenirii.
Pe scurt, se lucrează pe centrii ăștia principali energetici. Terapeutul este, dacă vrei, așa un conector. Scopul terapiei este de a produce reglaje care în esență înseamnă să deblocheze energia care e blocată sau să stopeze scurgerile prea mari de energie acolo unde sunt. Pentru că, în general, cam de aici vin problemele. Metoda în sine sau ședințele pe care le fac sunt orientate către ideea de vindecare. Acum, din perspectiva Reiki, de exemplu, nu există un obiectiv, o țintă pe care tu să o pui. Asta presupune plasarea mâinilor pe centrii ăștia de care vorbim. În timpul ședinței, eu lucrez mult cu rugăciune. Apropo de spiritualitate, lucrez în felul ăsta, dar este o manifestare interioară. Și stresul este sănătos dacă e menținut în niște limite și în momentele potrivite, că ne mobilizează. Dar atunci când devine cronic sau o intensitate foarte mare, ne face mai mult rău. Atunci e nevoie de readucerea asta în starea de relaxare. Ședințele aici ajută, dar nu sunt soluții. Atunci, exact, obiectivul meu este să îi dau omului ce are nevoie acum, să-l ajut să se echipeze cu ce ar avea nevoie, să facă și între ședințe, astfel încât, în mod ideal, la următoarea ședință să vină cu altă nevoie. Am primit foarte multe aprecieri în direcția asta. Faci foarte bine și mă ajută și așa, dar că sunt câte unii care atât, lasă, că vin la tine, că tu știi foarte bine, te pricepi, da? Dacă vine aici crezând că e soluția, s-ar putea sau s-ar putea să nu fie. Și atunci, în momentul în care vine, îi spun și ce anume ar avea nevoie să facă. Da. Dacă sunt situații în care, de exemplu, am clienți, uite, chiar ieri am avut o doamnă care îmi spunea, știi, că am dureri zona mijlocului, aici. Pe de altă parte, la reflexoterapie s-au simțit niște lucruri și i-am povestit. Atunci a făcut și ea legătura, ok, am gândit eu că să mă duc să-mi fac niște investigații, dar acum m-am hotărât să mă duc. Acolo unde e nevoie de psiholog, îi trimit la psiholog, unde e nevoie de medic, îi trimit la medic, unde e nevoie de un alt terapeut în domeniul ăsta în care lucrez eu, îi trimit la altcineva care se pricepe mai mult decât mine la ce e nevoie. Terapiile astea au un rol în primul rând profilactic, pentru că în general terapiile complementare nu sunt pentru criză. Deci dacă ai o criză, te duci la medic. Nevoie de intervenție ca să treci criza, după care vezi ce mai poți să faci în plus și atunci vii și poți să ai și beneficiul unui astfel de terapie. Merg pe ideea de profilaxie, asta lucrez cu oameni în principiu sănătoși. Este vorba de sănătate, armonie și aș mai adăuga starea de bine. Simt ca și cum am dormit câteva ore. Te relaxezi mai mult decât la un masaj de relaxare, pentru că și combini tehnicile, te bag așa într-o relaxare din ce în ce mai profundă. Asta e diferența între masajul somatic clasic și ceea ce fac eu. Practic, eu lucrez din interior către exterior, nu invers. Marea majoritate a masajelor care se întâmplă pentru partea de relaxare, nu vorbesc de terapeutic, se concentrează doar pe ceea ce înseamnă musculatură și eventual câteva manevre care țin de reașezare corporală, mobilizare articulară, gimnastică pasivă, ca să zicem așa. Eu lucrez pe sisteme și reflexoterapia, presopunctura, energoterapia ajung acolo, plan fizic cât și pe planul energetic și, cum spuneam la început, ele se susțin reciproc. De asta și abordarea este mai completă. De obicei, efectele persistă. Un feedback pe care îl primesc adeseori este că durata beneficiilor resimțite este semnificativ mai mare decât la o ședință obișnuită de masaj. Combinat cu procesul acela de conștientizare, că practic zona asta de îndrumare vine foarte mult pe conștientizare și practică. Combinat cu partea asta ai și beneficiul că poți să continui procesul ăsta de reconstrucție, dacă vrei, de redescoperire și reconstrucție, ca să poți să duci beneficiile astea pe termen lung și foarte lung, de preferință toată viața, pentru cei care ajung să-și creeze o rutină lor. De asta în mesajele mele tot zic cu rutina zilnică, pentru că poate să rămână o simplă experiență dacă nu continui să faci lucrul ăsta într-un mod regulat pe de-o parte și pe de altă parte să completezi spațiile dintre momentele astea, lucruri pe care le poți face și ai nevoie să le faci în fiecare zi, să te ajuți pe tine. Mulțumesc foarte mult pentru timpul Cu drag și eu mulțumesc pentru oportunitatea de a vă oferi această experiență și vă aștept și pe voi cu drag.